Și așa, și de-aia spun că... Nu cred, mă. Băi, a spun eu dacă zic ce mai... nu vine să crezi așa. Și cum? Eu n-am știut că... S-a culcat cu un bărbat? Da, cum dracu? Cu doi. Cine, Calu? Calu, da. Suntem în direct? A. Eu cred cu doi, trei. Domnul Topor îți spune așa, deja au făcut găinile o tită, în rest cânti foarte bine. Și că au făcut găinile o tită. După ce se căsătorește Calu, sigur o să-și găsească și un job. Băi, ne opriți-l că la câinii sați. Să le spun lor, acum am dat la nașii mei actele ca să fac două PFA-uri, să-i deschid Dani două magazine de bijuterii la Bila, în drumul taberei. Nu mai fă reclamă tu la drumul taberei. Nu, ca să, că mă tot seacă, mă seacă multă lume. Ai faci niște magazine într-un loc unde nu se le spunem. Da, gata, nu mai spunem, gata. Nu, că și amendă. Cu asta basta, că mă seacă multă. Dar de ce trebuie două PFA-uri? Păi două, unul la un magazin, unul la altul, că n-ai voie să angajezi pe cineva. Și o să fiu eu într-o parte, Dana într-o parte. Păi știu, cine a spus PFA-ul ăsta? Eu am înțeles PFL-ul primul. PFA. Nu-i vrei să moară mama în pedeapsă, știi tu ce PFA-ul ăsta? Persoană fizică. Să mor tu că știi tu. Nicio, da. Autorizată. Deci, da... Dom'le, da un BC, nu vrei să-mi faci? Da un TBC, două... Un TBC, da. Două oceane, un ocean. Da. Dar știi ce e un BC? Nu. Vrei să-mi faci un BC? Banc. Un botin. E banc. Băi, ia ieși afară, da, de aici, mă, băiatule. Dacă ești patron, crezi că trebuie să arzi tot? Vorbește frumos. Cântă copilul ăsta cu copilul ăla. Cântă copii. Vom asculta pe finalul acestei deosebite emisiuni. Exclusivitate. O exclusivitate, o piesă cântată de Liviu în duet cu fiul lui care doarme la ora asta, când avem voie să arătăm minori. Și ai videoclip? Nu. Doarme. Da, îmi bagă videoclip. Ai aici videoclip? Da. Da. Cum n-ai voie să arăți că e un videoclip? Ai el doarme, dar ce-i treaz? N-ai voie să aduci copilul aici. Păi da, copilul aici, copilul acasă. Pe copilul e videoclip, ce treabă, ia uite. Am înțeles, mă. Și la 4 ani? La 5 ani, 5 ani are. 5 ani l-ai băgat? Nu, dar nu l-am băgat să cânte. Era, nu-l bag să cânte cu mine, întâi copilăria. Dar eram în studio la mine acolo și la Asus, la Tici și cu Asus și cu Tici și l-am pus să cânte. Ia cântă-mă puțin cu mine. Și a cântat și atunci am compus o piesă despre viața de noapte, știi, cântăreților. Și să vezi ce cuvinte am făcut. Și să vezi el ce cântă. Tată, sunt prea mic, dar eu înțeleg un pic. Dar atunci când voi fi mare, să ascult această cântare. Dar are voce, adică... Are voce, da, să știi că are... Păi te cred că tu știi are, ce nu e. Că e fiul meu, are voce, da, să știi. Calu, da, are voce? Da, Calu are voce la ragaz. Și Calu cântă frumos, da? Nu, las. Mie-mi place Calu, el nu că are voce. El, dacă ești lângă el, transmite. Calu, asta transmite? Mi-a plăcut la el. Că transmite atunci când interpretează. Da, e așa. Da. Uite, eu m-am uitat în seara asta la Vocea României. Eu nu. Crede-mă că... Să, cu tot respect, n-am nicio treabă cu oamenii ăia, cu juriu, cu... Dar abar n-au pe cuvântul meu să aleagă o voce adevărată. Băi, crede-mă că am auzit niște voci. Băi, am auzit niște voci. Băi, Mara, crede-mă, am auzit niște voci, eu. Mă, nu mai fi gică cu camera mereu așa. Dar de ce mă trebuie să-i mutat numai părerea ta, să nu-ți de acord? Tu știi muzică, tu ești cântăreață, atunci... Aole, scuză-mă, doamnă soprană. Nu mai e emisie bună. Compară cu X-Factor, care e kitsch. Mă, eu am zis de muzică, mă, de lasă-i sfatul și ăștia. Păi, nu spui că ăștia, Chircu n-a avut voce, n-are voce, ăștia din sezonul trecut au rupt. Băi, oamenii când apar acolo au emoții, că e pentru prima oară când apar și cu microfon. Și mai au emoții, mai au scăpare. Stefan Stan ăla n-are voce. Dar eu aud. Eu chiar aud. Dom'le, și eu aud, dar doar cu stânga. Auzi voce. E muzica asta altfel treaba. El este un cântăreț foarte bun și dă foarte multe live-uri. Cine, domne? Liviu. Și în momentul are urechea, în momentul când intră în studio are altă ureche față de altul oameni normal. Băi, Iosif Sava, ureche muzical. Băi, dacă tu nu ești cântăreață, la ce vorbești tu aici în continuu? Nu, mă, eu spun că au scos, adică dacă nu sunt cântăreață, asta nu înseamnă că nu pot să fac diferența între Tarchi și Horia Brenciu, scuză-mă. De eu n-am zis că nu cântă ei, eu am zis de nu știu să aleagă. De ce spui lucrul ăsta?
Pentru că eu am auzit, eu am auzit în seara asta niște cântăreți. Deci ce au ales anul trecut, am reținut trei nume care mi-au plăcut fantastic de mult. Dragoș Chircu, Ștefan Stan, care a și câștigat, și Puștoaica aia din Mangalia de 16 ani, fenomenală. A venit una astăzi de 16 ani din Constanța. Asta am văzut show-ul, am văzut marțea trecută. Băi, a cântat, băi, deci mă crezi că eu sunt... Na, bă, mi-a dat lacrimile, băi, băiatule. Și n-au admis-o sau ce? Ba da, toți. Păi și atunci de ce spui că nu toți, știu să aleagă? Toți, dar au venit alții, să nu zic văcari, așa. Au cântat și puf, au apăsat, mamă, ce, și n-aveau nicio treabă, deci falsuri, nici... Mai Liviu... Auzi la R&B la asta. Bă, deci vreau să cânt R&B, auzi, fii atent. La R&B cânti așa. Am auzit-o din culise că și aleg ăștia din timp. Mai și sunt, îi fac pe aia și știe dinainte și le alege. Fii atent, ascultă puțin. Te alege, stai un pic, că aici e altă treabă. Te alege nu neapărat pentru muzică, poate pentru actorie, pentru alte chestii, știi? Nu, să ajungă să fie cunoscut și așa să-i bage la diverse... Păi dacă n-are nicio... La prima emisie, într-adevăr, erau cunoscuți de la studiouri, erau oameni care veneau la... Vezi că știu. Dana Dorian, la... Asta a doua e pe bune. Dar am auzit că și aleg dinainte, ceea ce nu e corect, dacă e adevărat. Nu vreau să vă răscut. Exact ce ai spus, Sergei, dreptate. Dar asta nu înseamnă... Și cu muzica, uite nu că am vorbit consacrat. În pauză puțin cu Liviu, poți să ai cea mai bună muzică. Dacă un impresar nu vrea, nu te bagă la radio. Zice, bagă-mi-l pe al meu. Da, bine, e o mafia asta aici, cu difuzarea la radio. Nu știu dacă ține de impresari. Ține de cei care fac playlist-urile și se fac și cu fete pe... Sunt oameni care fac în anumite posturi de radio playlist-urile care cer de la... Păi da, e cineva să se judecă România. Iar deschis subiectul cu Eurovision. Bani să se ardă cu cântăreții. Nu mai apai voi nicăieri la radio, nicăieri și dracu. Dar nu suntem proști. Păi nu. Bine, dar tu știi că ție multă lume spune să renunți la manele, să te apuci de altgen de muzică. Știu, dar nu renunți. Dar fiecare face ce vrea, mă, că da, dai ce este banul. Dacă vor să mă accepte să cânt toate genurile care cânt eu, bine, dacă nu... Poți să spun, Liviu, ce am vorbit cu tine în pauză. Dar ai avea tu pe o să te duci la Vocea României? Tai puțin, ai avea tu pe o să te duci la Vocea României? Păi le dă clas. Deci eu când astea cu spatele mă... Uite să te înscrii la presele. Mama, eu să mă înscriu? Păi nu, da, eu mă duc crezi? Doar să le arăt că eu cânt. Liviu, stai mă, Liviu, s-au înscris și azi cântăreți, s-au dus. Ești înscris la Credita? Anul trecut. Ești înscris la Credita? Asta are un fix cu Credita, mă, să-și ia bani. Nu, că dacă ai ăla de artist, nu te lasă să... Sunt la Rex. Poți să te duci și le dai clas. Nu, te lasă, măi, au apărut... Nu te lasă! A apărut fata aia săptămâna trecută care a cântat cu Giglio. Te lasă, măi, te lasă! Da, te lasă! A apărut Daniel Lazar ediția trecută. Mă, să spui și concurent. Da, mă, nu știi pe Daniel Lazar? Nu. Prieten cu Pepiță, cânta la Rodicio, care a cântat la Villa Rodicio. În fine, mă, dar eu spun așa... De... Bună, voci. Eu dacă mă duc, măcar să... Că ei stau cu spatele, nu mă văd, da, ok. Că dacă vor să mă vadă, mă văd. Dar mă ascund eu de tot și zic, băi, hai să facem pe bune. Adică pe bune, mă duc și să nu știe. Și stau și cânt eu, să vezi cum fac tot. Ting, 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 ting. Eu spun eu, cu toată modestia mea. Și eu la fel. Păi hai să facem asta la an. Te mascăm în Mărculescu și te duci și cânti. Și fă o biuță din ea și lipește pe cală. Nu mă muci, mă. Și să revenim. Am vorbit cu Liviu și am zis că îmi dă o șansă să fac o melodie cu el. Cum? Repetă, că asta e știrea zilei. Mi-a dat o șansă Liviu să fac o melodie cu el. Peste 200 de ani. Vezi că te îmbârligă. Nu, uite. Fac-o cum să nu fac. De ce să nu fac cu el? Fac o piesă dacă vrea, are ce tendința de a cânta, să vrea să cânte. Dance. Dance. E un băiat ochi, super ochi, e băiat. Voi vorbi locul mâine lui. La... Frumușel? După, după ce mergi și spun merge da. Lasă-mă mâine, te însori, tu mâine vrei să faci piesa. Nu, mă duc. O după după ce spun da, îl sun pe inginerul de sunet, da, îi dau instrumentalul. Deci, după ce spui da, ce faci? Îl sun pe inginerul de sunet, îi dau instrumentalul să-mi fac o linie melodică și voi lucra și eu și Dana la versuri. În engleză. Nu pune la treabă. În engleză? Dar de ce tu vrei asta? Și Liviu ce să facă? Dar Liviu poate să cânte în engleză. Înțeles, piesa o cântă el. A, tu îi faci, îi compui lui Liviu? Nu, eu îmi compun mie, îi dau proiectul lui Liviu pe CD-ul și Liviu se gândește și inspirat după linia melodică ce am compus eu, el îmi spune dacă e bună sau nu e bună. Și unde e duetul? Și eu schimbă și... Voi face... Îl face, mă, dar ai înțeles, încă nu. Bun, că... duetul va fi în baie. Nu ce treabă, nu ce treabă, sunt pe altă planetă. Ies în așa să te vei. Știți că eu am să vă urmăresc.
Da, și da. Eu o să-l da, sun, da. Și eu o să-l sun pe inginerul meu de cabluri și... Nu, inginerul meu de sunet, da. El e Bărăuță, Dan Bărăuță. Cine-i Dan Bărăuță? Trebuie să știm? Nu neapărat. Deci chiar nu e. Auzi el ce frân a pus, ce frân, ce cabluri. Da. Cine-i Dan Bărăuță? De adică bă, un nume între ingineri. Este un nume, adică el și traduce desenele animate la noi, ca, dacă, ca să vă zic că, da, ca, adică în studio. Am înțeles, mă, da, da, așa a fost cascadul ca și... la desenele animate. Eu eram în locul lui Jack ăla, Pluto. Făceam, da, făceam trucaje. El era vrăjul de fasole. Nu, el face mai multe. El era Mickey Mouse. El e un băiat foarte deștept. Domnul Dan Bărăuță era vocea de la Mihaela. Clapa a scos și el piese, a scos și el piese. Am înțeles. Zi da. Una, celebră. A, celebră. Nu știu. Acum de-abia ai făcut. Da. Hai să ne luăm la revedere. La revedere. La revedere și... Casa de Piatră, ne Casa vedem piatră, cu voi sâmbătă. Doamne ajută. Vă mulțumim. Cu telespectatorii ne revedem mâine. Dacă eu o să vorbesc cu Dan Diaconescu, îmi dai și elicopterul să vin în Italia. Ai pauză, că avem treabă cu oricum. Hai că să o caut cu